Namaste, Sri Mojiji Baba. Și Namaste pentru Sri Nisargadatta Maharaj, Ramana Maharishi, Punjaji, pentru toți aceia care au atins neatinsul, care au recunoașterea completă. A ceea ce este de o veșnicie aici și a ceea ce în mod nediferențiat noi cu toții suntem. Îți dedic acest omagiu cu toată dragostea și cu toată bucuria, ca un semn, ca un simbol, ca un simțământ al recunoștinței pentru tot ceea ce faci. La nivel profund nu există niciun făcător și totuși eu sunt, este Cel care face totul într-un mod perfect. Absolut, în forma lui manifestată, în forma lui imanentă, este perfect în toate manifestările sale. Nu poate fi perfecționat de nicio practică, de niciun gând, nu poate fi atins de niciun gând. Doar pare, uneori doar pare că acest eu sunt, acest simțământ de a fi, ar putea fi acoperit. Dar chiar atunci când simțământul de a fi sau eu sunt pare a fi acoperit, acest atât de sacru simț al ființării este prezent. Chiar și gândul că el este acoperit trebuie să apară în propria prezență. Vreau să-ți mulțumesc pentru această oportunitate extraordinară și pentru simplitatea învățăturii tale. Într-un mod uluitor de simplu, am realizat căci adevărul cuvintelor tale trebuie să vină dintr-o profunzime mult mai mare decât mintea. Eternul și totuși atât de proaspătul subiect, cine suntem noi sau această introspecție, este atât de desăvârșită pentru că deseori cel care caută nu realizează că această întrebare este fundamentul și este fundamentală pentru întreaga căutare. Nu realizează pentru că mintea va veni cu întrebări mult mai importante. Și toate întrebările mult mai importante au ca temă exteriorul. Ce se întâmplă pe planetă, salvarea planetei, salvarea Universului, salvarea macrocosmosului și firește salvarea lui Dumnezeu. Toate acestea par teme deosebit de valide pentru mine. Toate acestea ne păstrează în exterior. Doar acest cine sunt eu ne aduce în interioritate. Noi nu realizăm că nu experiența pe care euul o furnizează este importantă, ci aflarea euului, a experimentatorului. Aceasta este adevărata introspecție. Adevărata introspecție începe
cu acest eu. Ce poate să fie acest eu? Noi toți îl prostim. Eu. Tot ceea ce viețuiește și trăiește are acest simțământ de a fi eu. Ființa umană pare a fi mai bogată, pentru că peste acest eu s-a mai pus un eu. S-a mai pus un eu al cărui cap trebuie tăiat. Când capul euului este tăiat, ceea ce rămâne, acest atât de sacru eu sunt, se arată pe sine ca fiind lumina veșniciei. Iar când inclusiv acest eu sunt pleacă, ceea ce este, se arată pe sine ca fiind desăvârșirea eternei desăvârșiri. Incognoscibil, indescriptibil, imuabil, El este chiar eternitatea întregii eternități. Această simplitate de a fi nu poate fi atinsă în cuvinte, nu poate fi luată în posesie. Dacă toate limbile acestui lume, dacă toate cuvintele din această lume s-ar aduna la un loc, dacă toți filozofii s-ar aduna la un loc, nu l-ar putea descrie. Nici măcar nu-l poate atinge. Cuvintele doar se întâmplă să răsare din el, așa cum se întâmplă să răsare norii pe cer, cum se întâmplă bătăile inimii. Este o frumusețe magică să scapi de control împușcând controlorul. Când controlorul intră în absență, ceea ce este se arată pe sine ca prezență. Tot timpul avem sentimentul că această roată cu hamster, care e undeva prin căpățână, ar putea prinde infinitul. Nici măcar nu bănuim că finitul nu poate prinde infinitul. Copilul nu-și poate naște mama. La un moment dat spuneam că eu sunt singurul copil care și-a născut mama. Și mai profund, spuneam că înainte ca tatăl să existe, eu eram. Cum va înțelege mintea asta? Cum va înțelege mintea asta? Doar o va ștampila, eticheta ca simplă nebunie. Și totuși, ceea ce mintea uită este faptul că noi am fost martori la nașterea noastră. Când ne-am născut, deja aveam 9 luni. Am fost martori când mama ne-a dat din pântecele ei în pântecele mamei terestre. De unde știm că n-am fost martori la propria noastră concepție? Poate că aveam atunci vârsta infinitului. Poate că atunci eram fără nume, fără patrie, fără formă. Și poate că nu e poate, e mai sigur decât sigur. Și nu mă refer firește la acea siguranță a minții. Siguranța minții întotdeauna se arde. Ceea ce suntem noi nu este un concept, nu poate fi cunoscut. Nu este cognoscibil. Poate fi doar fi, poți doar să fii ceea ce ești. Nu poți cunoaște ceea ce ești. Nu poate fi prins în mrejele minții și vândut la colț de stradă. Ca realizare. Eu sunt totul din întreg Iași cu o bucățică. Chiar și această discuție care acum are loc, această relatare, această împărtășire, în fapt nu există. Atmajii nu există, după cum mujii nu există. Atmajii este mujii. Iar mujii este atmajii.
Cum va înțelege mintea asta? Cum va înțelege mintea că, în esență, întreaga căutare spirituală pleacă de la o premiză falsă. Pleacă de la o premiză falsă, faptul că tu crezi că ești o ființă umană care vrea să caute absolutul. De unde știi? De unde știi că nu ești absolutul care accesează o experiență umană? De unde știi că nu ești Parabrahman, Dumnezeu Tatăl, spune cum vrei, care trăiește o experiență umană? Pentru mintea asta pare o blasfemie. Cum poți să afirmi în asta? Doar că această cumătră vulpe nu are niciun fel de loc aici. E pe undeva pe margine, la periferie. Firește, și la periferie este tot un concept care nu există. Ca însăși mama tuturor conceptelor care este minte. Namaste. If you turn to your mind will go, oh, welcome to Mama. Come, darling. Say, look what nearly happened to you. Huh? That was a near-death experience. So, you don't bother with that. You came for freedom, and I'm not selling freedom. I only pointed where it is in you, where it has always been in you. It's one of the aces up the sleeve of the mind. And it caught you see? Yeah. Because you have to have an identity to have this feeling. Just 1 week before coming, before everything is going fine, 1 week before coming, sometimes 1 day before coming,
sometimes on the plane coming. You see? Something wants to, pick up a parachute, I just have to. I'm not going to go to that place or whatever it is, like that. And we see. I'm sure some of you are laughing because you have tasted this as well too. That some resistance is there, some fear, and it's usually because the mind is playing okay, you're not going to come back alive. You are going to be finished. You're going to be sucked into the great black hole. It's like we are here, and some of you get up and you ask me, how can I get to the Caribbean Hindu Center? I said, but you are here. He says, I know intellectually, but how do I know actually? I said, but you are here. He says, yes, but I believe you, but it's not yet my experience. Isn't it? So then I look at your face and I see you're totally gone. So I said, okay, I tell you what, you go outside this door, turn first right and first right, walk 200 meters. Then you get to Brixton Hill. Take any bus going that direction. Get to Brixton. When you get to Brixton Town Hall, cross the road and get a bus on the other side. 159. It will only take you 15 minutes. You come up again and you get off at the stop opposite Bombay Inn. Then you cross the road, walk down, and you turn first left and first left again. And after 5 minutes you get there and you say, thank you. And